ce bine am dormit. Elena, după ce am dormit, mi s-a făcut poftă de paste. Te duci să-mi faci? Mă duc să văd dacă avem ingredientele în frigider. Ok. Închide cu la baie. Da, închide. Este destul de seară. Și știi ce m-am gândit? Dacă mergem în vacanță și să știi că o să închiriez o rulotă și mergem la un lac, în natură. Și ce zici? Vorbesc să închiriez o rulotă și mâine seară, mâine seară ne băgăm în pas și la 4 dimineața plecăm și stăm și noi o zi acolo. Da. Foarte bună. Bine. Oricum, Trebuie să fac mâine și pastele. Fac Mâine pastele. seară este sâmbătă și duminică seară ne întoarcem. Bine. Și nu știu de ce m-am urcat din greșeală pe masă. Așa, dau și o comandă de autorulotă. Alo? Alo, ce doriți? Aș dori să închiriez și o autorulotă, dacă se poate. Da, desigur. Vedeți că magazinul este în curte, în parcare la motel. Acolo eu nu o să pot să fiu mâine, dar puteți să veniți să luați rulota. Ok. O să iau mâine. O să vin mâine. Bine. La revedere. La revedere. Am închiriat rulota. Uite, am făcut paste de astea. Ce bun e! E gătit excelent. Mamă. Mâine dimineață să ne pregătim bagajele. Da, am apucat să le fac. Am dormit și de-abia nu mai pot dormi. Hai, cred că o să stăm și... Bine, eu o să fac bagajele. Ok, dar nu, de mâine dimineață am spus că trebuie să le faci. Nu le fac de seară. Păi să plecăm mâine dimineață. Mâine când la 4. Da. Sau știi ceva? Nu plecăm la 4 dimineața, o să plecăm la ora 4 după amiaza și noi o să dormim acolo și duminică la 5 după amiaza o să plecăm. Ai înțeles? Oricum, cred că o să mergem doar noi pentru că acolo nu se... Cred că o să vină și oameni, dar cred că nu o să vină. Cred că o să... Nu știu, poate o să vină, dar eu cred că nu o să vină. Ce zici, ghiozdanul ăsta este bun, dar... Da. Eu am ghiozdanul de școală. Pentru că mâine e sâmbătă și ne întoarcem duminică. Autobuzul școlar? Ce caută acolo? Wow, ce caută acolo autobuzul școlar? Nu știu. Văd că helicopterul de poliție e pe stație. Stația de poliție, nu este. Ok, vreau să ies puțin pe balcon. Deschide. Stai. Deschide ușa. Așa. Hai să tragem aer în piept. Bine, vreau să iau de seară. Vrei să... Ce? Omul se pare că cel care am vorbit cu el mi-a adus deja autorulota. Și e deja spălată, igienizată. Wow! Cred că a avut timp să ne livreze și a uitat să spună asta. Bine, mai bine. Eu să stau. Măi, fată, ce faci la ora asta târzie? Băi, tipul, de ce nu știi să conduci? Nu știi să conduci, tipul. Bă, te calcă. Bă, ce faci, tipul? Nu știi să conduci. Nu știi să conduci. Intri cu mașina. Nu ți-a dat permisul. Intri cu mașina în supermarket. Să te duci. Du-te. Să-ți iei permisul. Du-te cu mașina ta la primărie și ia-ți permisul. Să nu intri în după mea. Să nu intri în rulota mea, că sunt la tine imediat. Bă, mi-ai zgâriat rulota, pleacă de aici și cu tot
Pleacă, ia și mașina. polițist. Nenea polițist, o fugărește-l pe omul ăla cel rău că nu știe să parcheze și nu știe să conducă. Da, exact. Uite, s-a dus la magazin ca să scape de poliție. Da. Wow, fata aia a luat polițist în brațe. What the fuck? Trebuie să filmez asta. Wow. Ce se întâmplă în orașul ăsta? Auzi? Cred că orașul ăsta e mai ciudat decât celălalt, dar oricum este bun și liniștit. Chiar dacă sunt doi ciudați. Se face dimineață. Se face dimineață și noi n-am dormit toată seara pentru că ne-am odihnit toată după amiaza asta. Na. Ok, hai să ne facem. Du-te, fă și tu, du-te, fă și tu cafele. Bine, Hai să le bem așa. Le bei pe drum. Nu, plecăm la 4 după amiaza și ne întoarcem mâine la 5 după amiaza. Stai, n-avem și în cană, că parcă stai, uite cana aici, stai că caut eu cană. Cană, undulap. Da, din păcate n-avem. Dăm de ăsta. Îți faci bagajul, că nu mai stau de Ce bun e. trebuie să mai... Uite, bă, pe ăla cu mingea de basket. Ce faci, mă, băiatul acolo? Băiatul cu mingea de basket, ce cauți pe mijlocul arunci cu mingi în copii? Doamne. Hei, zi, asta, hai noastră bună Stai de că nu m-am schimbat. Știi ce am... Hai noastră e bună de ieșit pentru că Da. cred că e cam frig afară. Să-mi iau o haină. Ne îmbrăcăm de acum. Uite, asta e. Gata, m-am îmbrăcat. Și eu la fel. Mi-am făcut și bagajul între timp. De unde cobor? Poate când o să termin și eu liceul și mă bag la facultate, o să-mi iau și un job și o să avem destui bani ca să putem să ne luăm și noi o casă, să nu mai stăm la apartament. Să stăm cu curte, uite și un mare la viloaie. Costă ceva, 5.000 de euro sau în lei, dacă costă în lei 100.000 de euro. Poate o casă, ceva acolo, cu curte mică, așa e bine. Domn polițist, ce faceți cu căruțul de cumpăr? What? Ambulanță! Domnul polițist. Haideți să plecăm, că... Domnul polițist. Păi, dar ei nu-i 4, e 8 și mai avem să de așteptat. Uite, mai, vezi că parulota mea! Stai că săr de la etaj să parchez. Stai să parchez. Bă, neatenților! Uitați-vă, bă, că îmi zgâriați rulota, bă! Iau un picior în bordură și în ușă și în far și în tobă să o iei și pe spoilerul ăsta. Vii să mănânci. Da, imediat. Gata, bă, acum ai și tu rezolvată cu crăpături în ușă și în portbagaj și în far. Ai farul spart acum. Aoleu. Doamne, oameni. Uite, poftim un sandwich. Mersi. Ai făcut și bagajul de mâncare, nu? Da. Ai luat Lada. Bă, tu ce cauți, domn polițist? Ce căutați în rulota mea? Ce căutați în rulota mea, domn polițist? Inspectează. Ce inspectează, bă, nu? Dă cu extintorul în bubă, în mașină, nu, banii mei. Dă cu extintorul în rulota mea. Domn polițist, plecați de acolo sau vă dau eu afară. Pleacă, domn polițist. E că mă ridic la voi. Domn polițist, plecați din rulota mea. Plecați cu extintorul vostru. Îmi dați cu extintorul prin autorulotă. Păi, bine că
Bine că n-am murdărit mult. Foai, domn polițist! Cine educat sunteți? Sau unde ați dispărut? Doamne! Domn polițist! Doamne, iartă-mă! Mă așteptam mai mult de la el. Doar așa. La Elena, ce faci? Uite, bine. Uite, domn polițist îmi dădea cu extintor în mașină. Să-mi bag la încărcat telefonul. Ok. Vezi că e priză în dormitor. Tu cât ai? Eu am 90%, pentru că o să... Bine, atunci... Vezi că mai este puțin până la ora 4:10. Sau hai să plecăm la ora 3 după amiază și să ne întoarcem tot la 5 după amiază mâine. Elena? Da. Elena, unde ești? Unde ești? În dormitorul ăsta aici? Gata, mi-am băgat telefonul. Așa. Eu beau un sumate. Ok. Domn polițist, v-am prins în fapt. Unde ați mai dispărut? Aoleu. Într-o dată. Dar ce vezi? Că îmi dă cu pistolul în autorulotă. Eu îi zic, mă încurc cu dubă să-i zic. Bă, dăm drumul. Nu. Da, dăm drumul, că m-ai încuiat. Hai, dă-i drumul. Cum l-ai încuiat? Că ăsta nu se încuie la el. Ieși, aruncă-te de la balcon și intră pe ușă. Mi-am rupt picioarele deja, nu mai pot. Deschide uși. Deschide balconul. Că nu o să taci. Bine, tac. Deschide ușa. Deschide balconul. Așa, mulțumesc. Vezi că este 12. Hai să eu îmi dau drumul la televizor. O cățeluș. Aici o să mergem noi. Uite, aici o să mergem noi la ăsta aici. Hotel. Bă! Nu am stins eu, doar m-am dus lângă el. Păi, am văzut cum ai apăsat pe buton. Panda! Uite pe o video la televizor! Bă, vezi că televizorul avea praf pe el. De-aia l-am și șters. Cops. What? Autoshop. Cea mai urât, cea mai ciudată reclamă. Aici asta de Survivor, așa. Uite, aici o să mergem la sală. După ce ne întoarcem, aici o să mergem noi. O să avem cascade și uite, cât am plătit ca să mergem. Aici erau bani de casă, doar că am zis să mergem într-o vacanță. Că tu n-ai mai mers în vacanță de mult. Oh, mamă, mai este o oră și plecăm. De ce este, mă rog? Alo, de ce stai acolo, fată? Am zgâriat ai văzut cum s-a auzit? Am zgâriat canapeaua din greșeală. Am dat cu unghia, am pus mâna și am cam zgâriat canapeaua. Dar nu a rămas semne. Pentru că canapeaua noastră știi care aici are cafe. Da, cum se numea? Catifea, da. O să mănânc o înghețată. Uite cât am plătit, deci atâta, Hotel se numește, la Cancion. Bă, dar de ce îl stingi? Bă, dar nu mai stinge televizorul. Bine, dă-i odată mai Ăsta este o cops. Bă, chinești! Vreau să merg la chinești! Family Live. Ce e Uite ăsta? cât costă să te duci aici în China. Uite cât costă. Mă duci? Nu! Costă mai mult, nu mai am niciun ban de pentru... fapt costă mult mai mult. De ce mă suși de bani?
Uite, ăsta atât am avut eu bani. Și eu pentru ăla nu trebuie să păstrez și pentru avion și pentru pașaport să ne facem. Păi da, tu n-ai pașaport? Nu. Vrem Ba să da, te luăm. am avut, doar că mi l-am vândut. Și acum sunt... Pe bani. Bă, Bani ai bă, făcut pe el. 10 lei, nici 10 lei. Și acum trebuie să-mi fac alt pașaport. Din greșeală l-am Ce vândut. l-ai vândut? Puteai să te Mamăi, vinde cu 10 lei. mamăi, mai avem, hai să plec. Bă, mai sunt 2 Hai să, ore. nu, uite, hai să plecăm. Hai că eu mi-am luat bagajul. Hai că eu mi l-am pus în rulă. Haide, vino, haide repede în rulotă, Elena. Haide. Imediat, Ha. stai. Mamă, eu mi-am pus bagajele pe canapea. Vii? Hai că pune-te pe ceva, așa. Au. Mamă, mi-am pus brazi. Eu sunt pe drum. Așa. Ce tare ești uiți pe geam. Hai că am și ajuns. Așa de repede bine, a trecut o oră. Ce tare arată. Hai să ne oprim aici în camping. Ce tare arată. Bine, trebuie să fac multe poze, pentru că Așa. niciodată. Și uite, pentru asta am plătit eu banii ăia. Și în bagaj am și costumul meu. Hai să mergem la cascadă. Stai că mă bag aici la baie să... imediat stai să-mi iau costumul și eu de baie. Păi eu nu mi-au costum, e doar primit. Păi eu trebuie... Gen, eu nu mă bag acum. Este un bolovan acolo și curge încet prin bolovan pe acolo pe jos. Uite ce tare. Eu să mă duc aici la pelecele calde. Ce bine este! Ce bine este să te relaxezi în apa caldă. Să-mi iau și apa asta. Ce bine! E foarte bine. Vezi, nu știu ce. Eu n-am bani de să te duc în China. După ce o să ne luăm și noi casă, o să trebuiască să strâng extrem de mulți bani să te duc în China. Dar o să te duc, poate o să fac și Mai un bine faci un împrumut la bancă pe 5 ani. împrumut la bancă 5 ani. Pe 5 ani, pe. Hai să vedem, eu mă duc să văd cum se aude, da, mă rog, nu, Bine, să nu te uiți în... ok. Deci efectiv am zgâriat pământul și am dat din greșeală pe o piatră și era piatra aia și s-a auzit ca canapea. Dar ce scrie aici? Brookhaven Hot Springs. Aici sunt ape termale, să înțeleg. Dar s-a făcut seară. Noi, dragilor. Mâine dimineață ne băgăm și mâine la 3 plecăm. Mâine la 4 plecăm Băi, eu nu acasă. știu noaptea. Mâine plec. Eu mai stau noaptea. E mai tare. Bă, nu cu haine pe tine. Ți-ai uitat atida și Da, pantaloni. am dat două perechi. Haide. Bă, vezi că poate iese un urs. Da. E că există urși. Eu Descrie. îmi fac duș. Ai, o pețe sus la și hai. Dai. Na. Mi-am făcut și duș. Bă, Să-mi iau pijamaua. ce bine e să stai noaptea în apă. Mă spăl pe mâini. Așa, m-am spălat, da? Unde e ursul, bă, că aici suntem la ape termale. În spatele copacului. Da, auzi? La mare. Uite-te, în spatele tău este acolo o mică
o mică insuliță cu acolo. Și noi putem să mergem și la celălalt Hai să camp. mergem la insulă. Putem să mergem și la camp. Eu mut în pijamale, mi-am mutat pijamale. Mi-am mutat solearcă, nu. Oh, yeah, yeah. Mi-am mutat pantaloni și toată și cămașa. Eu, din păcate, trebuie să dorm în chiloți ce mi-am găsit eu prin haine. Hai să dormim. E bine, ok, stai, că nu găsesc hai. SpongeBob SquarePants. De fapt, SpongeBob ce m-am gândit este că trebuie să plecăm mâine de vreme, de dimineață, când apare soarele pe cer, trebuie să mergem acasă. De ce? Păi trebuie că nu mai trebuie să ne facem și noi chestiile noastre și cu școala. Și cu școala, am înțeles? Vorbești încet, că ești obosită și vorbești încet. Și ești și de la distanță. Ești ce tare dormi? Și pot cum să aude. Băi, dar noi ce facem în vacanța asta? Ne stăm în pat sau dăm muzică la toate? Pot doar O da, muzică tare, o da. E încuiată în mașină și tu n-ai chile. Ba nu, ți-am furat chile. Ce, mă? O da, party. Da, știi ceva? O să așa. Eu să stau... Ce faci? Eu stau ezemat de ușă și că pentru că eu nu pot să stau ca lumea pe scaun. E 10 noaptea și noi trebuie să plecăm la 1 noaptea acasă. M-am schimbat și eu. Eu stau în aici. Bă, tu n-ai bine să schimbi cu pe tine? Nu. Sună felic. Sunt viața de... Bine, îmi iau și un tricou. Stai, bă, de ce să sun? Ia tricou pe De tine, ce că să de-am sun la făcut poliție, măi? Zi, de ce să sun la poliție? Că te iau da. și te leg de pat. Hai că glumesc am glumit. Nu te leg de pat. Dar dacă e necesar, o fac. Dacă e necesar, mă duc în pădure. Ce zici? Vin în pădure cu mine? Nu. Mă duc pe câmp. Bine, bă, nu te duce pe câmp, bă, că te trimit eu pe câmp. Mamă, hai că trebuie să plecăm. Nu mai putem sta. Nu, eu mă duc aici. Aici stau. Aole. Haide, trebuie să vii. Bine, ok, haide. Este deja târziu. Stai, mă. Hai, te-ai urcat? Oh da, ce tare bine să te uiți la videoclipuri așa. Dau cu spatele până ieșim. Și... Bă, tu vezi că conduci în pijamale. Știu că conduc, doar că așa trebuie. E că trebuie. Am ajuns la 12 noaptea pe acasă. Parcă e și eu. Uite poliția. Mă duc să reclam la poliție. Hai, Elena, în casă. Am sunat la spital. Haide. Hai în pat.
Eu lasă. Eu nu mă duc în pat. Știi că mă duc să vorbesc cu nimeni. Adică eu vorbesc singur. Elena, pune, măcar dormi pe canapea, dormi pe canapea în seara asta dacă dorești. Nu? Închid becul. Eu mă dorm.